Un pas să rateze banii din PNRR din cauza că nu au reușit să elimine pensiile speciale, liderii coaliției nu își mai dau acum rând să se afișeze cu soluții pentru reformarea veniturilor nesimțite. Marcel Ciolacu a transmis că amendamentele pentru reforma pensiilor speciale au ajuns în Parlament, însă premierul Nicolae Ciucă a scris o epistolă întreagă privind această reformă. Iar dacă citim, vedem că de fapt nu se schimbă nimic în scurt timp. Marcel Ciolacu a furat startul anunțurilor venite din coaliție și a scris primul pe Facebook că a trimis amendamentele privind reforma pensiilor speciale în Parlament. Am depus la Camera Deputaților amendamentele prin care dorim să închidem definitiv subiectul pensiilor speciale. Aceste modificări au ca scop eliminarea unor abuzuri și inechități care au durat prea multă vreme. Mi-am asumat public acest rol și sunt decis să merg până la capăt. Ținta tuturor celor care am lucrat la aceste soluții este ca principiul contributivității să primeze în întreg sistemul de pensii publice. Astfel, de acum înainte, nimeni nu va mai putea construi sisteme paralele în care să-și aranjeze din pix pensii uriașe mai mari decât venitul din activitatea profesională, a transmis Marcel Ciolacu. Ca de obicei, premierul Ciucă iar a reacționat târziu și a avut o întreagă epistolă pe rețelele de socializare, din care înțelegem că, de fapt, nu se întâmplă nimic în scurt timp. Astfel, aflăm de la șeful executivului că pentru diplomați și personalul auxiliar din instanțele judecătorești, dar și pentru personalul militar, vârsta standard de pensionare va crește la 65 de ani, însă etapizat până în 2025. Tot de la premier aflăm că se majorează vechimea minimă în specialitate la 25 de ani pentru diplomați, funcționari parlamentari, angajații curții de conturi, dar tot până prin 2034. De asemenea, pensiile speciale care depășesc salariul mediu brut pe economie, care este de 6.789 de lei, adică 4.000 de lei net, vor fi impozitate cu 30%. Dar aici nu ne mai spune premierul de când. Cert este că, în timp ce guvernul se tot plânge că nu are bani de dat profesorilor, adică vreo 8 miliarde de lei pe an pentru o majorare de 25%, plătește pensii speciale de 12 miliarde pe an. Și, după cum vedem din postarea lui Ciucă, încă se mai de timp. Discutăm despre acest joc de eliminarea pensiilor speciale cu deputatul USR Oana Țoiu, care de altfel este și membru al Comisiei de Muncă. Bună seara! Bună seara! Mulțumesc pentru invitație! Vă mulțumesc pentru prezența în jurnal. Așadar, vedem că majoritatea pensiilor speciale vor rămâne, însă s-a găsit o formulă de a fi supraimpozitate cu 30% pentru partea necontributivă și vedem că este o primă formulă pentru a veni cu această reformă. Cum vi se pare? În primul rând v-aș întreba și dacă ați văzut amendamentele depuse. Am văzut amendamentele, le-au fost depuse la câteva ore după ce au declarat cei doi lideri al coaliției că le-au depus, dar, mă rog, este o jumătate de adevăr cu care ne-au obișnuit de-a lungul timpului. Și atunci, uitându-ne pe amendamente, am descoperit care este definiția acestei coaliții pentru Sfântul Așteaptă și Sfântul Așteaptă este 2043. Pentru că ce nu au spus nici Marcel Ciolacu și nici premierul Ciucă este că vor prezerva aceste privilegii până în 2043. Până atunci sunt eșalonate aceste modificări treptate pe care dumnealor le propun. Deci nouul Sfântul Așteaptă e 2043 pentru dumnealor. Mai mult decât atât, deși domnul Budăi a anunțat public, chiar și astăzi cred că a făcut declarații în acest sens, ieri, zilele trecute, că toți românii se vor pensiona la 65 de ani, în cazul pensionarilor speciali au prelungit până în 2035 cu o vârstă de pensionare maximă de 60 de ani oricum. Deci, din nou, un privilegiu de 5 ani conservat. Pe pensiile parlamentarilor, pensiile speciale ale primarilor, unde USR are legi de eliminare în Parlament, legi de eliminare blocate în birou permanent și blocate la vot, nu vedem nici o virgulă în amendamentele sau în propunerile coaliției. Când vorbim de impozitarea pensiilor speciale în plată, pentru că este deja de notorietate că domnul Ciuc are pensia 18.000 de ron, cât salariile a 7 profesori debutanți, ele rămân aproape neatinse. La ce se referă procentul de impozitare este
doar la partea specială, deci nu și la cea contributivă, și doar la partea specială care depășește salariul mediu brut. Deci vorbim de pensionarii care peste partea contributivă, pe care o iau ceilalți cetățeni, poate să aibă până la 6.900 de RON și să nu plătească niciun leu impozit adițional. Abia de la pragul acesta în sus începe o impozitare și acolo doar de o treime. Bun. În opinia dumneavoastră, din amendamentele pe care le-ați văzut, cum credeți că va arăta impactul bugetar de când, pentru că spuneați că 2043 Sfântul așteaptă, așa, și, bineînțeles, care vor fi propunerile dumneavoastră în Comisia de Muncă din Camera Deputaților? Da. Noi știm din calculele făcute că cel puțin jumătate din banii ceruți în acest moment de profesori poate să vină din trecerea pensiilor speciale în sistemul contributiv. Și aceleași reguli să li se aplice tuturor românilor privind numărul de ani pe care să-i fi lucrat anterior sau faptul că pensia le este calculată pe media veniturilor, nu doar pe vârful de sporuri din ultima lună sau ultimul an de activitate. Dacă acest principiu de bază ar fi aplicat, am reușit deja să economisim cel puțin jumătate din banii necesari pentru creșterile salariale ale profesorilor. Dar asta nu este deloc cazul în amendamentele depuse de Coaliția de Guvernare, care de fapt protejează în continuare pensiile speciale, eșalonând modificarea acestora până în anul 2043. Deși ne uităm la un PNRR care mai are 3 ani de implementare. Aici, iarăși, este posibil să fie un neadevăr ceea ce au spus dumnealor, și anume că vor discuta cu Comisia Europeană tehnic amendamentele înainte să le depună. Mi se pare puțin probabil, dat fiind că ei au declarat că acestea există și noi nu le aveam, să fi ajuns între timp la Comisia Europeană și să fi fost agreate cu aceasta, pentru că nu respectă nici principiul similar al contributivității, nici eliminarea pensiilor speciale nou create, și nici această economie bugetară necesară. Dacă ne uităm pe anunțul făcut de liderul social-democrat Marcel Ciolacu, vedem că spune, citez, aceste modificări au ca scop eliminarea unor abuzuri și inechități care au durat prea multă vreme. Mi-am asumat public acest rol și sunt decis să merg până la capăt. Iată că, în opinia liderilor coaliției de guvernare, altfel stau lucrurile când vorbim despre reforma pensiilor speciale. Bine, acum domnul Ciolacu am văzut că a lansat o campanie de promovare pentru site-ul nostru, stoppensiispeciale.ro, care e site-ul USR-ului de mult timp pentru a strânge semnături și susținere pentru eliminarea pensiilor speciale. Am văzut că dumnealui folosește și aceleași culori și aceeași denumire, dar nu asta e problema. Eu nu știu dacă dumnealui a și citit amendamentele despre care vorbește, pentru că între declarațiile pe care le face de erou salvator și realitatea amendamentelor care păzesc partea acestor privilegii, repet, până în anul 2043, că și domnul Ciolacu la acea vreme probabil va fi un fericit pensionar special, e o uriașă diferență, este o prăpastie între ce spun acești doi lideri și ce au depus în scris la Parlament. Doamna deputată, am să vă citesc acum și ce spune liderul Partidului Național Liberal și premierul României, Nicolae Ciucă. Citez, aceste amendamente vin în urma discuțiilor purtate de ministrul Muncii la Bruxelles, alături de legea pensiilor și legea salarizării. Completăm astfel pachetul de reforme pe care România trebuie să-l și-l asume prin acest an, prin PNRR, oferind sustenabilitate și echitate sistemului public de salarii și pensii. Așadar, da, pare că amendamentele ar fi fost agreate la Bruxelles. Nu, în urma discuțiilor de la Bruxelles, cred că se referă la propriu, că au discutat în urma avionului care pleca. Pentru că vă reamintesc că domnul Butăi, ieri, alaltăieri, declara că a ajuns la această concluzie că toți românii se pensionează la 65 de ani și în amendamentele depuse, vârsta de pensionare rămâne 60 de ani pentru pensionarii speciali. Vă reamintesc că Planul Național de Redresare și Reziliență se termină în 3 ani. Ori noi vorbim de anul 2043, ca fiind anul până la care sunt etapizate aceste modificări. Este scris foarte clar în PNRR că nu trebuie create noi categorii de pensii speciale și acolo unde ele au fost create nejustificat, cum e cazul primarilor,
de exemplu, or să fie eliminate. Nu există nicio virgulă pe eliminare și niciun vot care să susțină legea USR de eliminare depusă deja de mult timp, de nenumărate ori. Deci nu este deloc probabil scenariul în care aceste amendamente au fost văzute de Comisia Europeană și cu atât mai puțin discutate. Dar nici măcar nu vorbim de decizii care trebuie luate în relație și negociere cu Bruxelles. Până la urmă, cele mai importante sunt deciziile care sunt luate în fața poporului român, care simte această nedreptate uriașă între pensia contributivă și pensiile speciale. Deja a înțeles toată lumea că asta este ceva profund de drept și nu este suficient ca Ciolacu și Ciucă să facă declarații și în scris și în voturile lor să prezerve încă 20 de ani aceste privilegii. Mulțumesc tare mult pentru toate aceste precizări, Ioana Țoiu, deputat USR și membru al Comisiei de Muncă din Camera Deputaților. Mergem acum mai departe.